Stimați telespectatori, doamnelor și domnilor, iubiți frați și surori, vă spunem cu bucurie și cu căldură din nou bun venit la emisiunea Pași prin Credință. Mulțumim Bunului Dumnezeu care ne dă oportunitatea aceasta ca în fiecare săptămână să stăm puțin de vorbă cu dumneavoastră și să vă aducem experiențe noi și de asemenea vă mulțumim fiecăruia dintre dumneavoastră pentru că vă deschideți inima și casele dumneavoastră și ne spuneți bun venit. Dorim și ne rugăm ca și emisiunea din ziua de azi să fie o binecuvântare, o îmbogățire a experiențelor dumneavoastră cu Dumnezeu, o întărire în credință și din toate punctele de vedere să fie o acțiune de proslăvire a numelui Celui care ne-a mântuit. În ziua de azi avem împreună cu noi invitat pe fratele Ștefan Tohătan. Dânsul este un cunoscut și un prieten foarte vechi, încă de când eram în țară, în copilărie, în Baia Mare, în anii 84-85 când și apoi 86, când am început să călătorim și să slujim și să misionăm în zona Maramureș și în județele din împrejurimi, împreună cu un grup de tineri din Baia Mare. Fratele Ștefan era unul dintre acești tineri cu care am slujit o perioadă bună și frumoasă de timp. De fapt, era unul dintre tinerii predicatori, fiind un pic mai tânăr ca și mine, era unul din tinerii predicatori de perspectivă, cu potențial, chemat de Dumnezeu ca să vestească cuvântul. Așa s-au întâmplat lucrurile că în 86 ne-am despărțit, eu și cu cei doi, George, Ciurda și Lazan, am plecat din România, am trecut frontiera, am ajuns în America. Deci drumurile noastre s-au separat oarecum pentru o bună perioadă de timp. După câțiva ani de zile am auzit că fratele Ștefan împreună cu familia s-a mutat în Chicago. De atunci ne-am mai întâlnit din când în când și la sărbători, iar în ultimii 6 ani de zile, cu ajutorul lui Dumnezeu, fratele Ștefan cu Lidia, soția și copiii și-au făcut reședința în Phoenix, Arizona și s-au stabilit în biserica noastră. Ne-am bucurat de acea veste de atunci și până azi. Iată că am reușit să renodăm o prietenie veche și să putem să slujim împreună atât aici în biserică cât și în alte părți unde Dumnezeu ne cheamă. Am avut chiar și marea bucurie în urmă cu aproape un an de zile să călătorim în Filipine și să slujim împreună oamenilor de acolo. Experiență unică, deosebită, încărcată cu prezența lui Dumnezeu, văzând acolo lucruri la care nu ne-am gândit sau nu ne-am așteptat, dar toate ne-au surprins într-un mod plăcut. Deci am avut o experiență binecuvântată chiar și în afara bisericii. Frate Ștefan, spune-mi bun venit, mă bucur că am găsit timpul ăsta potrivit ca să stăm de vorbă. Știu că ești foarte ocupat și natura business-ului te cheamă dintr-o parte într-alta, nu numai aici în oraș, ci și în afara orașului, apoi misiunea, călătoriile și așa mai departe, familia, dar iată că în sfârșit ne-am făcut timp să stăm de vorbă și să aducem telespectatorilor noștri câteva din experiențele care ți-au marcat viața, câteva din întâmplările adevărate în care s-a implicat Dumnezeu și care te-au ajutat să fii ceea ce ești. Bine ai venit! Mulțumesc pentru invitație, mulțumesc de ocazia asta frumoasă și plăcută ca să împărtășim amintiri, să împărtășim experiențele cu Dumnezeu. Într-adevăr, ne leagă o prietenie de lungă durată și amintiri deosebit de frumoase pe care le-am păstrat în inima noastră și care ne-au format ca oameni, ca familie și în lucrarea lui Dumnezeu. Mulțumesc telespectatorilor care își găsesc timp să asculte săptămână după săptămână emisiunea Pași prin Credință și celelalte emisiuni ale televiziunii Credo. Mulțumim lui Dumnezeu pentru această oportunitate în care putem să facem experiențele noastre
să fie trăite oarecum sau oamenii să se relateze la ele și într-un alt context decât cel al familiei sau decât al memoriilor noastre personale. Ce să vă spun? Viața noastră, viața mea a fost un șir lung de intervenții miraculoase din partea lui Dumnezeu, de călăuzire și uneori când încăpățânarea mea a fost mai mare, chiar de cârmuire, că Dumnezeu lucrează prin călăuzire și când ne lăsăm călăuziți de El, lucrurile merg așa mai domol. Dar câteodată noi ne încăpățânăm în ideile noastre și atunci Domnul vine și ne cârmuiește. El ne ia și ne schimbă macazul într-un fel deosebit, în felul în care El vrea. Și lucrul acesta l-am văzut de foarte multe ori în viața mea. Atât în slujire, cât și în viața familiei mele, cât și în lucrurile mărunte ale vieții. Deci n-aș putea să vin să spun că Dumnezeu a lucrat numai în cadrul spiritual al vieții, pentru că Dumnezeu s-a implicat chiar și în cadrul banal al vieții de zi cu zi. Și aici călăuzirea și cârmuirea lui Dumnezeu este parcă mai frumoasă, pentru că ne dăm seama că El se implică în lucrurile cele mai mărunte ale vieții. Și cuvintele Domnului Iisus pe care El le spune în Matei, nu vă îngrijorați de nimic, capătă o rezonanță mai adâncă și mai profundă când știi că Dumnezeu se implică în lucrurile de zi cu zi. Aș vrea să împărtășesc o experiență care mi-a marcat viața, care m-a schimbat, care s-a întâmplat cu mulți ani în urmă, care practic m-a salvat. Este o experiență pe care am împărtășit-o cu cercul restrâns de prieteni, cu familia, cu frații, dar niciodată nu am făcut-o public în felul în care o facem astăzi. Am făcut mențiuni și referințe la această experiență în predici sau în anumite conversații, dar niciodată așa pendelete. Am să încerc să merg pendelete și să îți povestesc și telespectatorilor noștri cum s-a implicat Dumnezeu și mi-a schimbat mie viața. Eu sunt născut, așa cum știi, într-o familie de credincioși, unul din cei 8 copii din familia noastră și am avut un parcurs destul de liniștit în perioada copilăriei. O copilărie frumoasă, într-o casă plină de copii, nu ne-a lipsit nimic, dar n-am fost nici foarte bogați sau înstăriți. Și dacă au lipsit, nu v-ați dat voi seama și nu ne-am dat noi seama ca copii că noi suntem sărați sau lipsiți. Că dacă am avut mâncare, îmbrăcăminte și un loc de dormit... Copii fiind lucrurile astea... și ciorap ca să face mingi, a fost bine. Exact. Copii fiind lucrurile mari ale oamenilor adulți sunt foarte mici. Da. Deci nu le putem vedea cu aceiași ochi. Dar, așa cum spuneam, am crescut într-o casă binecuvântată. Adunarea, biserica penticostală din localitatea Sălsic, județul Maramureș, era în casa bunicilor mei, așa că eram acolo tot timpul. Când era program de biserică, eram acolo. Când nu era program de biserică, eram acolo la făcut curățenie, la alte lucruri. Sau, un fel de mini Samuel. Un fel de copil de casă. Plus de asta, bunicul și unchiul meu aveau atelierul de tâmplărie chiar în curtea bisericii, în ograda bisericii și eram acolo aproape tot timpul. De foarte mic copil, încă înainte de a ști să citesc, mama mea mă învăța poezii, lua anumite cântări care probabil nu se știa melodia din harfe și mă învăța textul și mă îndemna să le recit în biserică. Bunicul meu, fiind conducător de adunare, mă lua cu dânsul în spatele amvonului, pe laiță, și mă punea să stau în picioare și să recit poeziile în fața bisericii. Nu mă amintesc prea bine dacă
am trăit anumite emoții deosebite, dar așteptam cu înfrigurare următorul program în care să recit o poezie sau să spun cuvântul de aur și aveam o oarecare dorință să fiu folositor într-un fel sau altul, fără să-mi dau seama, copil fiind, ce impact poate să aibă asta. Era pentru mine o satisfacție. Însă, povestea s-a schimbat puțin, ca și a multor frați, oameni din generația noastră, pentru că fiind crescuți, copilărind la țară, a trebuit să merg la oraș, la Baia Mare, la liceu, și așa s-a făcut că am plecat la o vârstă foarte fragedă, nu aveam 14 ani împliniți când am plecat de acasă, din casa părintească, și m-am stabilit la oraș. Și sunt sigur că povestea mea este povestea foarte multor bărbați din ziua de astăzi, care tineri au fost atunci, din aceeași generație. În momentul în care anturajul s-a schimbat, în momentul în care cadrul familial de siguranță, de reperele pe care le aveam ca și copil s-au schimbat, sunt convins că o oarecare confuzie a intrat în mintea de adolescent. Și fiind sub presiunea anturajului nou, vrând să ne integrăm sau vrând să mă integrez în noua societate, noul anturaj pe care l-am găsit, lucrurile au luat o întorsătură destul de ciudată. De mic copil am fost pasionat de sport, am jucat fotbal și la un moment dat, și aici Dumnezeu a intervenit într-un fel, cariera s-a terminat înainte de a începe. Pentru că am fost victima unui accident de joc care mi-a pus practic capăt oricărei aspirații, oricărei gând de carieră în sport. Și am ales să mă dedic altor activități. Și împreună cu alți tineri am intrat într-un cerc de literatură și teatru care era organizat pe lângă Casa Tineretului și la liceu unde era, sub îndrumarea regretatului actor Ștefan Mareș. Și am intrat în această trupă de teatru, mi-a plăcut foarte mult și am avut chiar anumite succese. Trupa noastră a fost bine pregătită de regizor și instructorul Mareș. Am avut ocazia să concurăm la concursuri naționale, luând chiar premii importante, premiul ex aequo al Teatrului Național din Cluj, împreună cu o altă trupă din Cluj, și personal am luat premiul special al juriului de interpretare pentru o poezie, este foarte nostim, poezia Romanță fără ecou al lui Ioan Minulescu. Am luat-o și am pus-o în termeni maramureșeni. Și a luat o întorsătură foarte, foarte interesantă, foarte nostimă. Și în deschiderea unui program, unui concurs, am recitat această poezie pe scena Teatrului Național din Cluj, care mi-a adus premiul special al juriului pentru interpretare. Regizorul și instructorul Mareș m-a luat oarecum sub aripa dânsului și a încercat să mă formeze în această breaslă. Și pe un timp mai îndelungat am primit diferite roluri și m-a luat așa cu dânsul la Teatrul Dramatic din Baia Mare și copil fiind, unde se nimerea, am intrat în distribuția unor piese de revistă sau unor piese care erau adecvate vârstei. Urmând ca să îmi deschidă ușa Institutului de Artă Teatrală și Cinematografică București, la clasa maestrului Demrădulescu, al cărui ucenic era domnul Mareș,
și era oarecum deschisă posibilitatea. Mie... Erai foarte încântat, mă gândesc. Pentru mine a fost o... vremea aceea... Pentru mine a fost o veste foarte bună. Nu făcea parte din aspirațiile mele ca și copil, dar în deschiderea asta nouă am găsit ceva foarte interesant. Lucrul acesta, împreună cu viața de boemă și de anturajul acela, m-a făcut să mă îndepărtez de Dumnezeu și de biserică foarte, foarte tare. Vreau să menționez aici un lucru foarte, care m-am gândit pe urmă și am analizat. În toată perioada asta, chiar dacă eram implicat într-un anturaj nesfânt, un fel de viață care nu avea nimic de a face cu biserica, niciodată n-am încetat să cred în Dumnezeu. Am continuat să cred în Dumnezeu și continuam să îmi zic rugăciunile într-un fel așa, oarecum cu rușine, mai pe la colț, mă rugam ca să nu mă vadă Dumnezeu. Pentru că știam că trebuie să fac rugăciunile, că așa am fost educat, dar oarecum... Nu ești vrednic. Nu eram. Nu te simțeai vrednic. Pentru că știam cum fusese ziua dinainte sau viața dinainte de lucrul ăsta. La biserică mergeam, când mergeam acasă, mergeam în biserica părinților și mai rar la oraș. În ultima vacanță de vară, când de fapt trebuia să dau curs invitației de a merge la Institutul de Artă Teatrală și Cinematografică, s-a întâmplat ceva extraordinar. Un lucru supranatural care pentru mine a fost experiența vieții mele. Eram în vacanța de vară, eram acasă la părinți, în casa părinților, și mă desprinsesem de anturajul din oraș și aveam mai mult timp cu mine însumi. Duhul lui Dumnezeu a început să lucreze, să -mi facă anumite cercetări interioare care nu știam cum să le selectez, cum să le interpretez, dar aveam anumite regrete față de stilul de viață pe care l-am dus. Și lucrul ăsta a durat mai multe zile, chiar săptămâni, până când la un moment dat a culminat cu o chestiune foarte, foarte interesantă, fizică. Am început să aud un ticăit de ceas tot timpul când eram singur într-o cameră. Am intrat la casa părintească, era o cameră de sărbători, unde nu dormea nimeni, care era ținută de sărbători, și acolo îmi plăcea să mă duc la amiază să stau de căldură, era mai umbroasă, era cu jaluzelele trase, și de câte ori mă duceam în cameră, mă puneam să mă odihnesc, auzeam un ticăit de ceas. La început l-am auzit în partea dreaptă, și, bineînțeles, tulburat, am scotocit camera să văd unde e ceasul. Deci. Și nu era niciun ceas. M-am întins înapoi, am auzit un alt ceas în partea din spate. Mi-am dat seama că ceva nu-i curat la mijloc. Și am strigat pe mama. Mama a intrat în cameră. În momentul în care a intrat în cameră, a deschis ușa, s-a oprit ticăitul. A stat pentru... ce pretext am chemat-o, eu nu mai știu, a stat un minut, două și a ieșit afară. În momentul în care a închis ușa și s-a făcut din nou liniște, din nou, tica, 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 tica. Într-un fel foarte deranjant, aproape terifiant. Și lucrul ăsta a durat câteva zile. Era deja un coșmar, deja se producea o transformare înăuntru meu și o ridicare a nivelului de sensibilitate spirituală cum nu am mai întâlnit. Și tot mai des îmi venea gândul și convingerea că ceasul pe care l-aud este de fapt ceasul vieții mele și că trebuie să mor. Eram convins 100% că va trebui să mor înainte de vreme. Și bineînțeles, neștiind ce să fac, am început să mă rog și am zis: Doamne,
dacă trebuie să mor, mor. Dar dă-mi ocazia, oportunitatea, ca să nu mor nemântuit. Să pot să mă întorc, să mă botez și să nu mor nemântuit. Și a durat bătălia asta încă vreo 2 sau 3 zile, când într-o duminică după amiază eram înapoi în camera din față, cum ziceam noi, și de data asta s-a auzit ticăituri pe toți pereții, în conjurul camerei, pe tot perimetrul camerei. Mai mult decât stereo. Era chiar de-a dreptul înfricoșător. Și atunci m-am coborât din pat să mă rog, am luat Biblia de pe masă, era o Biblie mică verde, și am zis, trebuie să fac ceva. Și am pus Biblia în fața mea, și am pus mâinile pe Biblie și m-am rugat lui Dumnezeu și am zis, Doamne, dacă vrei să îmi spui ceva, dacă vrei să vorbești cu mine, vorbește-mi prin Biblie. Și eram treaz, ca bună ziua, dintr-o dată, din partea dreaptă, înspre stânga, a trecut o fâșie de mătase albă de forma și de forma unei cordeluțe. Așa. Cordeluțele pe care le purtau elevele pe vremea aceea, a trecut prin fața ochilor mei, cum te văd și cum mă vezi, și pe ea scria două numere, 12,13. Și m-am speriat, am luat Biblia și am deschis Biblia. Biblia s-a deschis la 1 Timotei, capitolul 4, versetul 12 și 13. Nimeni să nu-ți disprețească tinerețea, ce fie o pildă pentru credincioși în vorbire, în purtare, în curăție, până voi veni, ia bine seama la învățătura pe care o dai altora. Lucrul acesta a produs în mine mai mult decât ar fi produs ori 1000 de predici. Pentru mine a fost direct vocea lui Dumnezeu care mi-a vorbit în momentul acela. Am plâns și m-am rugat lui Dumnezeu, am petrecut, după estimarea mea, mai mult de 40 de minute în rugăciune atunci. Mi-am mărturisit Domnului păcatul, am promis Domnului că mă pocăiesc, că îmi schimb viața. Și m-am predat lui Dumnezeu. Lucrul acesta a fost macazul, punctul de schimbare de macaz. Bineînțeles că aveam anumite lucruri de rezolvat, m-am dus în Baia Mare în zilele următoare, m-am întâlnit cu domnul Mareș, am stat cu el la masă și i-am spus experiența mea. Exact cum ți-o spun ție acum, i-am spus-o și lui. El s-a uitat la mine, prima reacție a fost, copile, tu îți ratezi viața, tu nu-ți dai seama ce faci, vino-ți în fire, fii... Dai cu piciorul în viitor. Exact, mi-a spus, domnule, oportunitatea pe care tu o ai nu au foarte mulți oameni. So, gândește-te foarte bine ce faci, revino-ți. Când m-a văzut că sunt destul de hotărât, a schimbat macazul. Și spre surprinderea mea am văzut o lacrimă în colțul ochiului. Și mi-a zis Fane, că el așa îmi zicea, Fane, să știi că te apreciez pentru ceea ce faci. Bunica mea este baptistă. Părinții mei divorțați, dar când eu am fost aproximativ de vârsta ta, am avut oarecum o experiență similară și nu am dat curs. Dacă tu crezi că ceea ce ți s-a întâmplat ție este de origine divină, te apreciez. M-a luat în brațe, m-a îmbrățișat și ne-am despărțit. După aceea lucrurile s-au schimbat, anturajul meu s-a schimbat complet. Prietenii. Am început să merg la biserică, la studiu biblic și în același an, pe data de 8 noiembrie, într-o sâmbătă seară la ora 11 noaptea, pentru că nu putea să se facă botezuri ziua în aer liber sau în văzul lumii datorită condițiilor de atunci, fratele Gheorghe Zah,
păstorul bisericii din Sălsig, împreună cu tata și cu încă doi frați diaconi, m-au botezat în Someș. Îmi amintesc foarte clar, foarte limpede, era poșghiță de gheață pe marginea Someșului. Era extraordinar de frig. Și cel mai puternic sentiment pe care l-am simțit atunci când m-am botezat a fost frigul. Dar la 12 noaptea. La 12 noaptea. Dar de atunci, bineînțeles, lucrurile au luat o altă întorsătură și Dumnezeu a avut un alt plan. Deci, cam asta a fost în câteva cuvinte experiența pe care am trăit-o și care mi-a marcat viața și m-a făcut să înțeleg că Dumnezeu mă iubește într-un fel deosebit, ca și pe fiecare dintre noi. Și are un plan. Dar ai înțeles în mod personal, unic, intim. Foarte, foarte personal și când foarte unic. Când ai fost numai tu și Dumnezeu. Exact. Toate convertirile sunt unul la unul cu Dumnezeu. Dar unii se întâmplă mai ușor, se lasă mai ușor înduplecați. La alții Dumnezeu trebuie să recurgă la mijloace puțin mai neortodoxe, dacă să zic așa, ca să-i convingă. Și mie, fiind obișnuit cu predicile, fiind obișnuit cu viața de biserică, fiind obișnuit cu lucrurile sfinte, ca și uza cu altarul din casă, Dumnezeu nu a găsit ecou în inima mea prin mijloacele clasice. Și atunci Dumnezeu a folosit un mijloc mai ieșit din comun, dar care să-și atingă scopul, care să-și găsească ecou în inima ta. Și care să mă convingă și să mă zdrobească și să mă dovedească și să pot să iau hotărârea pe care am luat-o. Și sunt 32 de ani de atunci și mulțumesc lui Dumnezeu pentru viața frumoasă pe care am trăit-o alături de El. O viață plină de împliniri, plină de satisfacții, nu fără încercări, nu fără provocări, dar prin toate Dumnezeu ne-a ajutat să fim biruitori și îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru tot ce a făcut. A fost emotivă oarecum și încărcată cu oarecare frică și teamă întoarcerea la Baia Mare după experiența aceea, anticipând ce trebuie să se întâmple. Te-ai întrebat, atunci ai avut frământări, oare cum o rezolv, cum vorbesc cu profesorul, cu instructorul, o să am puterea să-i spun, o să am puterea să rămân. Care au fost frământările actuale prin care ai trecut atunci? Care a fost teama cea mai mare sau nesiguranța, dacă ai avut momente interesante? Am avut un moment, un proces de conștiință pe care mi l-am făcut. Drumul de la Sălsig la Baia Mare este o oră cu autobusul. Și pe autobus mi-am făcut planul. Planul meu inițial, să mă duc pe strada motorului unde era locuința instructorului, să vorbesc cu el și să mă consult cu el și de acolo să luăm lucrurile. Îmi imaginam în mintea mea, va trebui să vorbesc cu dânsul și de acolo să mergem să vorbim cu trupa, cu ceilalți prieteni și... Minunea a fost că n-a mai trebuit să mă duc să vorbesc cu trupa. După ce am vorbit cu instructorul, l-am rugat frumos, am vorbit și am zis, nu mai are rost să anunțe tu. Și el și-a luat responsabilitatea ca să mă scuze oarecum sau să pledeze cauza în fața celorlalți colegi. Și cu mulți dintre ei a durat o perioadă foarte lungă de timp până când ne-am reîntâlnit sau până când ne-am văzut. Viața ne-a separat oarecum cu cei foarte apropiați care locuiam pe aceeași stradă sau în același complex de blocuri. Am avut o discuție clară, i-am chemat la biserică, doi dintre ei au venit o perioadă la studii biblice cu mine. Dar când au văzut că după studiul biblic nu mai mergem nici să batem mingea, nici să facem alte lucruri, s-au oarecum întors la ale lor și eu mi-am continuat drumul cu prietenii. Un personaj care
a avut un efect foarte, foarte pozitiv în viața mea în perioada aia. A fost, îl cunoști și tu, Dorin Miravitski, care am avut o discuție cu el, i-am explicat lucrurile cum s-au întâmplat. El m-a pus în legătură cu frații Dragoș, cu frații Varga, cu Traian Șandor. Și uite așa, lucrurile s-au schimbat și am fost acaparat într-un alt cerc de prieteni care mi-a oferit, pot să spun, tot atâta satisfacție, poate chiar mai multă satisfacție decât am avut în cercul vechi de prieteni. N-am suferit după vechi prieteni nici măcar o clipă. Asta a fost avantajul și binecuvântarea și din experiența mea și altor tineri ca și noi care au trăit acea schimbare la 18 ani, 17 ani sau mai devreme. Faptul că nu a existat o traumă a separării simțită imediat după ruperea de către lume, a avut loc o integrare într-un nou grup de prieteni, alte activități care aduceau mai multă satisfacție, mai multă împlinire, încununate toate de pacea și liniștea că suntem ai lui Dumnezeu, aparținem lui și viitorul nostru este asigurat în el. Ce e interesant că oamenii despre care vorbește aproape toți sunt împrășteați în lumea asta. Miravitski sunt în Australia, chiar cu Adi, fratele lui Dorin, cel mai mic, am comunicat nu de mult despre aventurile lui în chemarea lui Dumnezeu. Dragoș, frații Dragoș sunt pe la Detroit. Așa a hotărât Dumnezeu să ne mute ca un maestru pe tabla de șah în întreaga lume. Îl binecuvântăm pe Dumnezeu că a găsit ziua aceea și momentul acela potrivit ca să ne vorbească și iată că culegem o viață de experiențe cu el. Ceea ce noi am trăit și ceea ce ne-ai povestit că ai trăit n-a fost doar un moment al emoțiilor, n-a fost o lucrare superficială, ci a fost o atingere profundă a lui Dumnezeu care a transformat și din rădăcini a smuls copacul vechi și ne-a plantat într-o altă împărăție. Putem să mergem mai departe la o altă experiență interesantă sau frumoasă imediat după aceea sau în anii următori sau după cum consideri. Bineînțeles că după aceea viața a continuat cu bune, cu rele. Dumnezeu mi-a adus înainte o persoană pe care am iubit-o și de care m-am îndrăgostit imediat și ne-am căsătorit câțiva ani mai târziu și am avut o viață plină de experiențe. Începând cu chemarea în armată după ce am fost căsătorit, un mare dezastru și cum Dumnezeu a lucrat acolo. Nu o să vorbesc despre asta de data asta, dar apoi plecarea din România, stabilirea în afara României cu bunele și cu mai puțin bunele care au fost. Dar un alt lucru care aș vrea să vi-l împărtășesc, să vorbesc cu tine și cu telespectatorii, este un fir, un șir de experiențe pe care le-am avut și care a culminat cu o experiență în anul 2007. Da, 2007. În anul 1986, pentru prima dată, am văzut într-un vis sau într-o stare de semisomnolență o persoană care a venit la mine. Este vorba de o persoană în vârstă, considerând după culoarea părului, care era grizonat spre alb, cu înfățișare, trăsături foarte comune, l-aș recunoaște oriunde dacă l-aș vedea, seamănă puțin cu Richard Gere. Așa. Și pentru prima dată a venit la mine în 1986 și mi-a spus astăzi este sâmbătă, numără până miercuri și miercuri va cădea steaua. Și asta se întâmpla în 1986, m-am trezit imediat și atunci
am realizat că dacă număr 1986, 87, 88, 89, 90, în anii 90 va cădea steaua comunismului. Și așa s-a întâmplat. A fost o descoperire care a fost personal, n-a avut niciun alt impact decât pentru mine personal. A fost o reafirmare a călăuzirii și a credinței în Dumnezeu. Apoi s-a întâmplat câțiva ani mai târziu, eram în Franța și depusesem actele pentru a emigra din Franța înspre continentul nord-american și așteptam cu multă anxietate eliberarea vizei. Și dura foarte mult. Și știi cum e când aștepți un lucru ca și ăsta, e foarte, foarte ciudat. Și într-o noapte am avut un vis că persoana care luase interviul m-a chemat înapoi la ambasadă în Paris. Și m-am dus la ambasadă și spre surprinderea mea, când am intrat în ambasadă, în vis, la birou, în loc să stea persoana respectivă, stătea bătrânul meu. Aceeași persoană care am văzut-o în 1986. Și mi-a spus, te-am chemat aici ca să-ți spun că astăzi se eliberează viza. Spre surprinderea mea, dimineață, în timp ce aveam micul dejun cu Lydia și cu copiii, Paul, băiatul nostru mai mic, care atunci avea 3 anișori, a început să spună într-un fel foarte gângurit, așa, astăzi ne dă viza, astăzi ne dă viza. Și Lydia l-a întrebat, cum știi că ne dă viza? A venit omul la fereastră și mi-a spus că astăzi ne dă viza. Copilul a văzut ceva. Nu știu ce a văzut, ce n-a văzut. A văzut un om la fereastră că a venit și a spus că ne dă viza. Și, minune, la ora 3 am primit un telefon să mă duc la ambasada a doua zi și să ne ridicăm pașapoartele și vizele că am fost aprobați. Asta a fost a doua întâlnire cu bătrânul meu. Și a treia întâlnire pe care am avut-o cu aceeași persoană, de data asta a fost mult mai real. De data asta pot să spun că nu eram adormit. Construisem o casă nouă în suburbie din Chicago și ne-am mutat de la casa în care am locuit la cealaltă casă și casa cealaltă, din care ne mutasem, am pus-o de vânzare. Era undeva în după Thanksgiving, la începutul lunii decembrie. Și m-am dus în dormitor, m-am întins să mă odihnesc puțin. Nu am adormit. Deci nu cred să fi adormit. Când la un moment dat, în fața mea, în picioare, îmbrăcat într-o cămașă albă, cu mânecile, cu manșetele întoarse, același bărbat a stat în fața mea și mi-a spus foarte clar, scoală-te și du-te la Nax, ce era casa din care ne mutasem, și oprește apa pentru că îngheață la noapte. M-am trezit speriat, m-am ridicat din pat, m-am dus la Nax și am oprit apa, am golit coloanele. Și într-adevăr, în noaptea aceea a fost un ger extraordinar. Și dacă nu opream apa, instalațiile de apă ar fi explodat și paguba ar fi fost foarte, foarte mare. Bineînțeles că după aceea am aflat că datorită transferului de asigurare de la o proprietate la alta, era o posibilitate ca atunci să fi descoperit. Să fi fost descoperită casa de asigurare. Și a fost o chestiune care mi-a reafirmat convingerea că Dumnezeu se implică până și în lucrurile cele mai mărunte, mai domestice ale vieții. Și când te încrezi în El, când îl urmezi în călăuzirea și în cărmuirea pe care ți-o face, Dumnezeu te scapă din mari nenorociri și din mari nevoi. Pentru că El lucrează și acționează ca un tată iubitor față de fiecare dintre noi. Asta a fost ultima întâlnire cu bătrânul meu și data viitoare, dacă mai vine, promit să-l întreb cum îl cheamă.
Chiar m-am gândit că vreau să-l întreb, aș vrea să-l întreb cum, care este numele. Care este? E clar că e solul lui Dumnezeu, deci este clar, mă gândesc. Da. Este un sol trimis de Dumnezeu care să vorbească. Deci pentru telespectatorii noștri care încă mai au doar impresia că Dumnezeu este ființa aceea abstractă, care depășește, și au dreptate, depășește capacitatea, abilitatea noastră de a înțelege, de a o percepe, dar că este o persoană sau o putere distantă, undeva ascunsă în univers, care privește de departe să vadă ce se întâmplă pe pământ, pentru cei care încă mai au doar o astfel de credință. Cred în Dumnezeu, recunosc. Chiar am vorbit cu un astfel de om mai mulți ani în urmă, șeful companiei unde am lucrat, cred că a doua companie aici în America, mi-a spus, zice, eu nu pot să fiu ateu. Cred, trebuie să existe something out there. Trebuie să existe ceva undeva. Nu se poate tot ce vedem și tot ceea ce se întâmplă să fie accident. Deci cred că există. Dar nu înțeleg și dacă există, să existe. Nu-i problema mea. Nici nu-l caută. Nici nu-l caută, zice, nu mă afectează pe mine, nu mă interesează mai mult, dar zice, dacă mă întrebi, dacă cred, răspunsul e da. Și sunt conștient de faptul că există milioane și milioane de oameni care au un astfel de nivel de credință. Nu pot să fie atei convinși. Ateu convins nu cred că există. Pentru că nu există dovezi împotriva existenței lui Dumnezeu. Dar pentru cei care au ajuns doar la nivelul acesta de credință, că există un Dumnezeu undeva departe și dacă există e problema lui, ce face el e problema lui, eu le am pe ale mele, eu sunt o furnică aici jos, pentru câțiva ani îmi rezolv problemele, după care mă sting și devin și eu un abur, dispar, intru în nesuflețire și neființă. Pentru aceștia emisiunile noastre sunt un fel de antidot, le numesc eu, sunt confirmări și reconfirmări că Dumnezeu nu este numai atât. Da. Se implică la nivelul cel mai personal și cel mai direct în lucrurile care pentru cel din afară ar părea banale. Deci cum Dumnezeu să vină să te scoale din pat, să duci să oprești apa ca să nu se facă pagubă? Ei, uite, la un moment dat Dumnezeu îi zice lui Ilie, du-te spune lui Ahab să înhame cai la căruță și să se ducă să nu-l prindă ploaia. Ca și cum, ce mare catastrofă ar fi că l-ar prinde ploaia, prinde pe, ploaia pe drum. Dumnezeu a vrut să se implice la nivelul respectiv. Și asta, pentru mine, lucrurile astea sunt ca și niște repere. Viața vine brutal de multe ori asupra noastră și ne clatină încrederea. Chiar și aici vreau să ajung. Cum ne ajută pe noi ca și credincioși astfel de experiențe? Și până la încheiere, cred că extindem puțin ideea asta. Și ori de câte ori viața vine și încearcă să ne dezrădăcineze sau încearcă să ne destabilizeze, eu personal și familia mea avem aceste repere și orice s-ar întâmpla, orice ar fi, orice ce ar spune, când eu în sufletul meu mă retrag între aceste repere, între acești stâlpi, din nou credința este reafirmată, din nou dragostea lui Dumnezeu este reconfirmată, din nou credincioșia lui Dumnezeu este extinsă și pot să găsesc resurse în sufletul meu, în promisiunile lui Dumnezeu, ca să merg mai departe. Chiar din greșeli, chiar din căderile personale, întotdeauna am reușit să mă refugiez între stâlpii aceștia, între reperele acestea, să pot să mă pocăiesc,
să pot să cer iertare lui Dumnezeu și să pot să merg mai departe, convins fiind că bunătatea lui Dumnezeu se înnoiește în fiecare dimineață. Cu fiecare răsărit de soare, bunătatea lui Dumnezeu se înnoiește pentru fiecare dintre noi. Chiar și atunci când trecem prin experiențe care nu le putem explica sau prin momente grele și dificile la care nu avem răspuns, chiar și atunci suntem ajutați de astfel de experiențe. După cum bine cunoaștem, atunci sunt oamenii cel mai vulnerabili. Atunci îi atacă diavolul cu necredință și îndoială când ajung în fața unei experiențe la care n-au răspuns. Uite, e tânăr, au 3 copii mici, a murit soția. Da. Ce faci? Ce-i dacă spun? Dacă ai aceste repere, te refugiezi între reperele respective, te reculegi, te recuperezi și mergi înainte. Pentru că viața asta nu-i decât un preambul al adevăratei vieți dincolo. Când lucrurile pe care acum le vedem ca și într-o oglindă ștearsă, aburită, întunecoasă, în ziua aceea le vom vedea ca și printr-o fereastră larg deschisă. Vor face mult mai mult sens și toate întâmplările vieții, toate încercările prin care a trecut, le vom vedea ca și pași, ca și pietre de creștere înspre cunoașterea lui Dumnezeu. Cred că timpul se epuizează, nici nu știu dacă o să mai avem timp să mai vorbim de o a treia experiență. Cred că vorbim data viitoare. Dar oricum, Dumnezeu, mie personal, familiei mele, mi-a confirmat și reconfirmat de atâtea ori că bunătatea Lui nu are margini. Și versetul din Plângerile lui Ieremia care spune: în ziua în care te-am chemat, te-ai apropiat și mi-ai șoptit, nu te teme, este motoul vieții noastre, este lucru care ne-a ținut pe cale și care ne-a ținut în pofida vânturilor, a furtunilor, a vicisitudinilor vieții, ne-a ținut drept înainte și ne dă nădejde pentru ziua de mâine. Chiar vreau să te rog să ai un cuvânt în final pentru soția care a rămas văduvă și are o casă de copii pentru și n-are răspunsuri, pentru mama care a venit de la medic după ce a aflat vestea că are cancer terminal, pentru părinții la care le-au fugit copilul de acasă și n-au explicație, pentru părinții care și-au pierdut copilul într-un accident de mașină sau sunt cu copilul în spital, pentru crizele mari ale vieții în care n-avem răspunsuri clare 100% și totale. Avem răspunsuri parțiale. După cum deschide Dumnezeu fanta aceea de lumină, cunoaștem în parte și așa a lăsat Dumnezeu să n-avem răspuns la toate întrebările. Un cuvânt de încurajare sau îmbărbătare pentru cei care au ajuns în astfel de crize. În Marcu capitolul 4 este un episod din viața ucenicilor și din viața Domnului Iisus când traversează Marea Genezaret și la un moment dat se produce o furtună puternică pe mare și ucenicii se bat cu valurile și Domnul doarme la cârmă pe căpătâi. Și situația asta poate să fie o situație care să reflecte condiția a ceea ce tu ai descris mai înainte. Când valurile par să te îngroape, când vânturile par să te oprească din înaintare și nu mai găsești niciun fel de resurse să mergi mai înainte. În momentul acela, cuvântul lui Dumnezeu spune că ucenicii au mers și într-un fel foarte nepoliticos, aproape brutal, l-au zgâlțit pe Domnul și au zis: Doamne, nu-ți pasă, nu-ți pasă că pierim. Mm-hmm. Și Domnul spune că s-a ridicat, dar nu i-a certat pe ei, a certat vânturile, a certat marea și s-a făcut o liniște mare. Domnul este în corabia noastră, este în corabia mea, este în corabia ta, este în corabia tuturor celor care îl caută, chiar dacă pare că doarme. Să nu ne jenăm, să-l zgâlțim în rugăciune, să stăruim înaintea lui, pentru că promisiunea pe care l-a făcut-o în Psalmul 34, care zice: când strigă un nenorocit, Domnul aude și îl scapă din toate temerile lui. Este o promisiune care va ține cât vor ținea viacurile. Și Domnul abia așteaptă ca să fie pus la încercare,
ca cineva să meargă la el cu curaj și cu îndrăzneala pe care o dă disperarea situației, dar și cu dramul acela de credință că Dumnezeu poate să schimbe circumstanțele. Deci chiar dacă valurile mării par să scufunde corabia, par de neînfrânt, par 100% veritabile și prezintă garanția distrugerii, totuși, într-o astfel de furtună, Hristos Domnul poate să stea în picioare și să aducă liniște. Ne rugăm pentru dumneavoastră care ne urmăriți, Dumnezeu să vă binecuvânteze, Dumnezeu să liniștească furtunile vieții, Dumnezeu să vă sprijinească prin necazurile în care treceți, Dumnezeu să vă umple inimile de bucurie și pentru cei care au slăbit puțin în credință și pun la îndoială dragostea, bunătatea sau chiar existența lui Dumnezeu, sperăm și ne rugăm ca aceste emisiuni să vă ridice, să vă înalțe și să vă aducă la o nouă statură unde vă așteaptă Dumnezeu să fiți. Frate Ștefan, îți mulțumesc, sper că ne vedem data viitoare cu ajutorul Domnului și continuăm lanțul experiențelor. Vă mulțumim, stimați telespectatori, vă încredințăm în brațul lui Dumnezeu. Multă binecuvântare, sănătate și pace. La revedere!